Bună copii! În acest tutorial vă voi prezenta una din cele mai frumoase tehnici de gravură, denumită linogravura. Această tehnică este un procedeu de reproducere și de multiplicare pe hârtie a unui desen săpat într-o placă de linoleum. Pentru a realiza această tehnică vom utiliza o placă de linoleum, dălți cu vârfuri speciale care ne vor ajuta la săparea desenului pe placă. Mai avem nevoie de cerneală tipografică sau culori speciale pentru gravură, un mic trafalet sau rulou pentru a întinde cerneala, o placă sau o paletă plată pe care vom aplica cerneala, două foi de bloc de desen de minim 160 de grame, o lingură și un creion pentru a desena un model pe plăcuță. Vom începe prin a desena cu creionul o compoziție sau, dacă sunteți la început, puteți desena un simplu ornament cu un creion de culoare deschisă dacă veți utiliza o plăcuță închisă. Dacă aveți o plăcuță de silicon verde, puteți să utilizați un creion sau un marker de culoare închisă. Important este ca desenul să fie vizibil pe plăcuță. Deci țineți cont, în momentul în care veți realiza desenul, să alternați liniile pe suprafață, să le diversificați, pentru că la final imaginea voastră va fi alb-negru. După ce am realizat desenul, vom alege dalta potrivită și începem să urmăm traseul liniilor desenate pe placă. Săpăm cu vârful dăltiței fiecare formă conturată, alternând dăltițele pentru a obține suprafețe albe prin săparea în adâncime a plăcuței și suprafețe închise prin săparea fină cu o daltă al cărui vârf permite săparea unor linii subțiri pentru a obține zone mai întunecate. Adâncimea și grosimea zonelor săpate depinde foarte mult de vârful dăltițelor folosite. Pentru a obține diferite texturi, săpăm în diferite direcții, precum linii orizontale, verticale, intersectate, linii în diagonală, sinuoase și așa mai departe. În momentul în care folosiți dăltițele, vă recomand să nu vă poziționați mâna în fața dălților pentru a evita posibile accidentări. Cel mai bine este să țineți mâna în partea dreaptă sau stângă pentru a susține plăcuța, ca să nu se deplaseze foarte mult, dar în niciun caz nu poziționați degetul în fața dăltiței pentru că există riscul de a vă tăia. După ce am săpat întreaga plăcuță, vom poziționa pe o foaie desenul încadrându-l central. Ca să păstrați poziția plăcuței, puteți realiza cu creionul un contur de jur împrejurul plăcuței de linoleum. În continuare, aplicăm pe paletă puțină culoare de gravură sau cerneală tipografică în cazul meu, o vom întinde cu trafaletul și apoi începem să o aplicăm în strat subțire pe linoleumul săpat, având grijă să nu încărcăm prea tare placa cu stratul de cerneală. Este mai bine să utilizați un strat subțire de cerneală și să-l aplicați pe placă prin mișcări repetate și suprapuse, decât să încărcați de la început placa cu prea multă cerneală, pentru că există riscul acoperirii liniilor fine cu prea multă culoare, iar după imprimare aceste linii să nu mai fie vizibile. După acoperirea în întregime a plăcuței cu cerneală, vom aplica peste aceasta foaia pe care urmează să imprimăm desenul cu grijă, pornind din marginea de sus,
încercând să o poziționăm cât mai paralel cu foaia anterioară. Urmează să folosim lingura peste foaie, apăsând ușor, cu mișcări circulare, repetate, accentuând mai intens marginea plăcuței. Insistați pe fiecare centimetru pentru a asigura imprimarea completă și uniformă pe întreaga foaie. Am ajuns la final și, cu grijă, vom ridica foaia de pe plăcuță pentru a vedea rezultatul. Imaginea este alb-negru, în oglindă, iar zonele săpate adânc, observați că au devenit albe, cele nesăpate fiind negre. Subiectul imaginii mele a fost luna plină, văzută discret printre frunzele întunecate ale unui copac. Sper că v-a fost util acest tutorial și că veți îndrăgi această tehnică. Vă doresc mult spor tuturor și inspirație în continuare pentru a realiza linogravuri din cele mai interesante. Pe curând!